Ai parte de videocet, au dovedit-o la Chișinău câteva tinere care făceau bani buni oferind servicii erotice printre rafturile bibliotecilor publice din oraș. Pentru clienții virtuali, fetele filmau scene fierbinți în timp ce pozau în cititoare însetate de cunoaștere. Imaginile au declanșat un scandal uriaș peste Prut. Scenariul e mereu același. Odată ajunse în bibliotecă, fetele cer o carte sau două și se retrag în sala de lectură. Par serioase și studioase. Două tinere hotărâte să se afunde în lectură și să învețe din înțelepciunile scriitorilor. Programul lor e însă altul. În fața unui laptop se dezbracă rapid ca la comandă. Își etalează farmecele pentru plăcerea amatorilor de videochat erotic online. Se sărută sau defilează dezbrăcate printre cărți. Arată tot, dar reușesc să o facă discret. Cei din jur nici nu bănuiesc ce spectacol ratează. Iar când în sala de lectură intră cineva, fetele se regrupează rapid. De pe internet, imaginile au ajuns repede în posesia jurnaliștilor, iar oficialii de la Chișinău nu prea știu pe unde să scoată cămașa. Sunt șocată, este rușinos, mi se pare scandalos să mai calci în bibliotecă pentru asemenea lucruri. Să verificăm și să vedem despre ce este vorba și cum putem să oprim asemenea fenomene. Scene similare au fost filmate în mai multe biblioteci din Chișinău, dar și în cafenele. Polițiștii și procurorii moldoveni au dat asigurări că vor ancheta cazul și le vor identifica pe fete, dar nu chiar acum, ci după sărbătorile de iarnă pe rit vechi care stau să înceapă. Și în bibliotecile din România cărțile sunt doar decor. Pentru scene interzise minorilor, în 2012 Roxana Nemes a pozat goală în Biblioteca Metropolitană din București. Imaginile au declanșat un scandal monstru.